fost un suflet chinuit. Am fost un suflet necăjit, cât prin lume am umblat. Mult am plâns și am suferit, căci vrășmașul m-a legat. Cu legături și lanțuri grele, ce cu greu le mai purtam. Deși doream să scap de ele, dar nici de cum nu reușeam. Căci cel rău atunci când vine și te leagă prin păcat, tot mai strâns apoi te ține cu lanțul care te-a legat. Fiindcă nu cunoaște mila pentru un suflet păcătos, de aceea m-a ținut cu sila despărțită de Hristos. Am fost un suflet chinuit de către cel ce m-a legat, căci sufletul mi-era robit de plăceri și de păcat. Am fost un suflet zbuciumat de-a lungul anilor trăiți, dar Dumnezeu m-a căutat și m-a pus între ai Săi sfinți. Am fost un suflet fără viață, huiduit și alungat, ca și câinele din piață, neiubit și nespălat. Eu n-am știut ce e iubirea decât atunci când Dumnezeu a venit cu mântuirea la ușa sufletului meu. Și i-am deschis fără zăbavă, căci de mult îl așteptam. Să-mi rupă lanțurile în grabă, căci singură eu nu puteam. Și de atunci, el niciodată singură nu m-a lăsat, ci cu o iubire adevărată, cu al său sânge, m-a spălat. Și iertându-mi orice vină, prin care mult l-am întristat, cu fața-i plină de lumină, înspre mine s-a uitat. Și mi-a zis cu o voce blândă, de el s-ascult întotdeauna, căci unde îngerii toți cântă, Iisus mi-a pregătit cununa. Și că el vine în curând ca să mă ia în cer, acasă, dar să păstrez prin legământ haina albă și frumoasă și să nu mai plec în lume unde totu-i pângărit, căci îndrept cu al meu nume a scris iertat și mântuit. Amin.